Vreau să-ți cânt un imn aleasă Românie, pruncă prea frumoasă de veci pe acest pământ, cum te-au cinstit strămoșii mei într-una și te-au scăldat în ce-au avut mai spânt. Sângele lor ți este temelie și credința lor ce nu s-a frânt. Românii suntem născuți în dreapta credință ce ne-a fost dată nouă de însuși Dumnezeu. Încă de la zămislire, Doamne, prin Sfânt Apostolul nostru Andrei, să fie leagăn pentru pruncii țării, să fie viazim pentru țară ei. Dumnezeu ne-a dat nouă mărgăritare de credință sfântă coborâtă din cer, din cuvântul viu care zidește sufletul în dragoste de el. Din tine ne-a făcut dumnezeiește și chipul său ne-a dat de Dumnezeu. Vrutau cei străini să ne strice credința, ardelenilor să nu fim ca ceilalți, ca frații noștri din țara românească, ca moldovenii lui Ștefan cel Sfânt. Dar știm că la Albanii Mihai Viteazul ne-a arătat aghiazma cu Duh Sfânt. Ortodoxia cea sfântă și dreaptă să ne fie în veci sfânt legământ. Și-ai binecuvântat, Doamne, poporul cu sfinții aleși să calci acest pământ. Justin Arsenie și Brâncoveanu, ce ți-au slujit în toate drept și sfânt. În inima cetății albei Mihai Viteazu, o mândră catedrală zidit și-a vrut Viteazul unirea cea mare, în Domnule să trăim pe acest pământ. Călai și trădători au dat o moarte asemeni botezătorului sfânt. Suntem trădați și-am fost întotdeauna, Doamne, aici, acasă, pe pământul strămoșesc. Dar vino, Doamne, te așteptăm, Hristoase, să vii la noi pe plaiul românesc. Am fost trădați și înșelați amarnic, căpuri și pui de cuci țara strivesc. Toți sfinții și martirii din odealul nostru, din toată România se roagă acolo sus,
și Maica Domnului în toată vremea, ca de genunchi la tronul lui Iisus, să ierte Dumnezeu și să mai lase vreme de întoarcere, vreme de plâns. O, Doamne, te rugăm și noi, o, Doamne, mai iartă, mai ajută acest popor, mai dă-ne înțelepciune și credință și sufletului nostru de tine dor.